cer lucrări de primăvară a viței de vie. Se lasă 3-4 vițe, se curăță pentru producția de vară, pentru vara și toamna care vine. După ce le-am curățat, așa, se leagă cum ea. Așa, și de asta. Hello. Eu așa leg vița de vie din Strămoș, de la părinții am învățat. Fără ațe și alte cârpe. Și mai legi o dată? Nu. Deci tai vârful? Atât. Asta e lucrarea la o viță de vie de primăvară. Bineînțeles, în prealabil s-a schimbat parul dacă e slăbit. Pe ăla de anul trecut. Cine dorește să pună întrebări, sunt dispus să... Și acum trec la cealaltă viță de vie. Par slab, urmează să schimb, iar aici voi curăța vița de anul trecut. E cam încălcită. Asta. Și voi lăsa așa ceva. De aici o să dea alți lăstari cu struguri din asta. Asta o lăsăm pe la anul de producție, asta e mai subțire. Asta dăm jos că e mai bătrână și mai încărcată. La fel îi lăsăm aici o muscă până la două. Vezi? Una, două. Sau numai una. Ăsta vine așa. De asemenea, aici avem o viță foarte frumoasă. Asta va da rodă multă. Și acum urmează legarea la par. Mână pe parul. Nu, că e destul de solid. Da. Deci urmează legarea la par și nu se poate lucra.